Bună ziua, dragii mei! Mă bucur să ne revedem pentru un nou material pe teme de sănătate și securitate în muncă. De data aceasta, telemunca și munca la domiciliu, două activități care au câștigat foarte mult teren și care se vor dezvolta foarte mult în viitor. Pentru început să vedem cum se definesc și cum se deosebesc. Telemunca reprezintă acea formă de organizare a muncii prin care lucrătorul, în mod regulat și voluntar, își exercită atribuțiile specifice unei funcții, ocupații, meserii pe care o deține în cadrul companiei, într-un alt loc decât locul de muncă organizat de către angajator, cel puțin o zi pe lună, folosind tehnologia informației și comunicațiilor. Acel lucrător se va numi telesalariat. Pe scurt, lucrezi de acasă folosind un laptop, o tabletă, un PC sau dintr-un alt loc, convenit împreună cu angajatorul. Munca la domiciliu se definește conform articolului 108 din Codul Muncii ca fiind îndeplinirea atribuțiilor specifice unei funcții la domiciliul lucrătorului. Putem executa la domiciliul lucrătorului perne, goblenuri, diverse articole vestimentare, articole handmade, articole artizanale și multe alte activități. Din punct de vedere legislativ, telemunca este reglementată prin legea 81 pe 2018. Vom discuta astăzi anumite aspecte din cadrul acestei legi, cred eu cele mai importante, lăsându-vă pe dumneavoastră să studiați în totalitate această lege 81 pe 2018. Articolul 3 se referă la faptul că este nevoie de un acord între angajator și lucrător, prevăzut în cadrul contractului individual de muncă sau printr-un act adițional, că lucrătorul nu poate fi dat afară și nici nu poate suferi sancțiuni disciplinare în cazul în care refuză să lucreze de acasă. Dar asta în mod normal, pentru că având în vedere situația actuală de pandemie, de stare de urgență în care se află România, angajatorul se poate folosi de un articol 48 din Codul Muncii care spune că el, angajatorul, poate modifica temporar felul și locul muncii fără consimțământul lucrătorului. Această decizie unilaterală se face în scris și trebuie să cuprindă în mod expres faptul că se lucrează de acasă, perioada în care se va lucra de acasă, faptul că angajatorul se obligă să asigure transportul materiilor prime și ale produselor finite, precum și programul în care se va efectua controlul lucrătorului și modalitatea în care se va face acest control. Aceste 4 prevederi sunt incluse și în cadrul articolului 5 din legea 81 pe 2018, care se referă la ceea ce trebuie să cuprindă contractul individual de muncă. Pe lângă aceste 4 prevederi, mai întâlnim în contractul individual de muncă condițiile în care angajatorul poate să achite anumite utilități, apă, căldură, energie electrică, deși trebuie spus că acest aspect nu este prevăzut în Codul Muncii. Programul de lucru stabilit de comun acord între lucrător și angajator, locația sau locațiile de unde se vor desfășura aceste activități de telemuncă, de asemenea de comun acord stabilite între lucrător și angajator. Și am lăsat la sfârșit un paragraf foarte important. Avem nevoie în contractul individual de muncă de stabilirea responsabilităților în funcție de locul sau de locurile unde se vor desfășura activitățile, inclusiv responsabilități legate de sănătatea și securitatea muncii. Vom reveni asupra acestui paragraf în finalul discuției noastre. Obligații ale angajatorului. Acesta are 3 obligații, acelea de a asigura o instruire corespunzătoare, el se ocupă cu instalarea, verificarea și întreținerea echipamentului de lucru și obligația de a asigura mijloacele aferente tehnologiei și comunicațiilor, precum și echipamente conforme de lucru, pentru a asigura o bună funcționare a procesului de muncă. Dar aici este un paragraf pe care aș vrea să-l discutăm, cu excepția cazului în care cele două părți nu convin altfel. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă lucrătorul are un laptop performant și acasă o rețea wireless extraordinar de rapidă, el poate spune: eu vreau să le folosesc. Și atunci poate, printr-o declarație scrisă în care să specifice în mod foarte clar că va folosi numai produse conforme, să le folosească. Dar se va întâmpla foarte rar așa ceva, pentru că lucrătorul, dacă va folosi
echipamentele sale, nu poate asigura o foarte bună protecție a informațiilor. Nu mai există o foarte bună siguranță a informației și cred că se va ajunge foarte rar la o astfel de situație. Obligații ale lucrătorului sunt în număr de 4, prevăzute aici. Lucrătorul este obligat să informeze asupra echipamentului de lucru utilizat, precum și a condițiilor din mediul de muncă și să permită accesul angajatorului în măsura în care se poate. Eu consider că ar trebui să se poată, pentru că este important ca angajatorul să cunoască aceste condiții din mediul de muncă, să nu modifice condițiile de SSM de la locul de muncă, să respecte regulile și restricțiile impuse de către angajator referitor la rețeaua de internet și la echipamentul de muncă utilizat și să utilizeze numai astfel de echipamente care să nu îi pună în pericol sănătatea și securitatea. Precum și, evident, lucrătorul este obligat să respecte toate celelalte obligații prevăzute în legea 319 pe 2006 a sănătății și securității în muncă. Trecem acum la munca la domiciliu, nu înainte de a vă ruga, dacă doriți, să studiați în totalitate această lege, pentru că veți afla cu siguranță foarte multe informații de aici. Munca la domiciliu este reglementată prin 3 articole din Codul Muncii, 108, 109 și 110. Despre definiție am spus care este prevăzută la articolul 108. Tot în articolul 108 mai este prevăzut faptul că lucrătorul are dreptul să stabilească singur programul de lucru. De asemenea, ce mai întâlnim aici? În articolul 109, faptul că, contractul individual de muncă trebuie să conțină precizarea expresă că se lucrează de acasă, programul în care se va efectua verificarea lucrătorului și modalitatea de control, precum și faptul că angajatorul se obligă să asigure transportul materiei prime și a produsului finit. În articolul 110 ni se spune că, evident, lucrătorul se bucură de toate drepturile legislative prevăzute în lege și în contractul colectiv de muncă. Cu legislația atât. Aș vrea să vă mai spun doar că aceste activități au și avantaje și dezavantaje și să vorbim despre ele un pic. Din punct de vedere al avantajelor, întâlnim aici faptul că se lucrează din confortul propriei locuințe, există o flexibilitate, nu se mai pierde timp cu transportul, sunt cheltuieli reduse astfel, iar în perioada aceasta pe care o traversăm, este și o protecție împotriva acestui virus. Dezavantajele ar fi acelea că există un sentiment de izolare, nu avem o comunicare chiar atât de bună cu șeful direct și cu colegii noștri, membrii familiei și alte activități casnice pot întrerupe activitatea, iar în cadrul firmei nu mai avem aceeași activitate. Nu mai putem interveni în cadrul activităților din cadrul firmei. Vreau să vă mai spun, înainte de a trece la ultimul nostru subiect, faptul că dacă primeați bonuri de masă din partea angajatorului, lucrând de acasă, evident, nu le mai primiți și este normal să fie așa, că o asigurare privind accidentul de muncă, care a fost executată pe riscurile care sunt la locul de muncă în cadrul unității, nu mai este valabilă dacă veți lucra de acasă și uite cum ușor ajungem la ultimul nostru subiect, accidentul de muncă. Un subiect sensibil. Un subiect sensibil și veți vedea de ce. Pentru că nu avem spețe, pentru că de foarte multe ori nu vom avea martori, pentru că lucrătorul ar putea fi singur acasă și pentru că acele accidente care nu au legătură cu procesul de muncă sunt reglementate mai puțin în cadrul legislației noastre. Există în cadrul articolului 30 din legea 319 pe 2006 acel paragraf F, dar nu este același lucru. Să începem cu accidentul de muncă, care ar avea legătură cu procesul de muncă. Este cel mai simplu aspect, pentru că să presupunem că ne înțepăm într-un ac, ne tăiem cu o foarfecă, ne împiedicăm pe jos ne împiedicăm în materia primă de pe jos. Pentru telemuncă, ne pică laptopul pe picior, se încinge laptopul, ia foc.
Un alt aspect. Drumul de acasă până la curierul trimis de către angajator cu materie primă sau trimis de către angajator ca să ridice produsul finit. Tot ce se întâmplă pe acest drum, de la locuință până la curierul trimis și înapoi, este accident de muncă. Așa că tot ce are legătură cu procesul de muncă este foarte, foarte clar. Dacă suntem și în timpul programului de lucru, este accident de muncă cercetabil, accident ușor sau accident propriu-zis, dar lucrurile sunt foarte clare aici. Accidentul de muncă care nu are legătură cu procesul de muncă este un pic mai delicat. Accidentul care nu are legătură cu procesul de muncă este un pic mai delicat pentru că este o activitate, cea desfășurată de acasă, care se îmbină cu foarte multe treburi casnice. În acest fel putem aluneca în baie, ne putem accidenta în bucătărie, putem să cădem pe scări dacă locuim la casă. Iar aceste accidente ar putea fi din vina exclusivă a lucrătorului și nu au legătură cu procesul de muncă. Mi-ați putea spune dumneavoastră că și dacă s-ar întâmpla la birou, în timpul programului de lucru, o astfel de accidentare, o împiedicare pe scări sau un accident în bucătărie, ar fi accident de muncă. Așa este. La birou ar fi accident de muncă. Pentru că acolo primim din partea angajatorului o instruire la locul de muncă. Suntem instruiți privind folosirea echipamentelor de lucru. Angajatorul emite instrucțiuni proprii. Angajatorul afișează indicatoare de avertizare. De asemenea, angajatorul execută o evaluare de risc și un regulament de ordine interioară. Suntem într-un loc de muncă organizat de către angajator. Este cu totul altceva. Să presupunem că pentru regimul de telemuncă, lucrătorul alege să lucreze de la cafeneaua din colțul străzii dimineața și convine chestia asta împreună cu angajatorul. Acolo se poate împiedica pe scări, acolo poate aluneca în baie. Este acela un loc de muncă organizat de către angajator? Nu. De către lucrător nici măcar. Și atunci aș vrea să vă spun că dacă alegeți să lucrați din confortul propriei locuințe sau alegeți confortul canapelelor de piele de la cafeneaua din colțul străzii, ați ieșit de sub protecția angajatorului. În acest fel, dacă alunecați pe gresie în drum către bucătărie pentru că a venit copilul cu zăpadă pe ghetuțe de afară, nu este accident de muncă, chiar dacă este în timpul programului de lucru. Totuși, vă spuneam că legislația este sau nu foarte cuprinzătoare în acest sens și pot apărea complicații. Să spunem că este o locuință dată spre folosire de către angajator, că lucrătorul ar locui într-o locuință a angajatorului, o locuință de serviciu. Atunci lucrurile s-ar putea complica un pic și revenind acum la acel articol 5 din legea 81 pe 2018, litera F, referitoare la responsabilități. Ce spune acel articol, acea literă F din cadrul articolului 5? Că sunt necesare stabilirea de responsabilități în funcție de locurile unde se vor desfășura activitățile, inclusiv responsabilități în materie de sănătate și securitate în muncă. Ca să fie lucrurile foarte clare, în contractul individual de muncă, specificați încă de la începutul activității care sunt responsabilitățile angajatorului și care sunt responsabilitățile lucrătorului. Iar în cazul în care veți avea vreun eveniment neplăcut, vă veți raporta la aceste responsabilități din cadrul acestui capitol din contractul individual de muncă. Sfatul meu este să stabiliți foarte bine aceste responsabilități. Ce ține de angajator, ce ține de lucrător. În continuare aș vrea să vă mai spun că, făcând așa o analiză, acele accidente care au legătură cu procesul de muncă sunt în mare parte accidente ușoare și un procent relativ scăzut, accidente de muncă propriu-zise, pentru că de acasă se execută lucrări cu un risc scăzut, cu un grad scăzut de periculozitate.
Iar acele accidente care nu au legătură cu procesul de muncă pot avea într-adevăr consecințe grave, mai ales dacă lucrătorul este singur acasă. În final aș vrea pentru angajatori să am un sfat pentru angajatori, dragi angajatori, încercați să mergeți la fața locului, să identificați condițiile mediului de muncă, evident și riscurile de accidentare, dar este foarte important să vedeți care sunt condițiile mediului de muncă, pentru că este posibil ca în unele cazuri să avem medii insalubre, camere cu mucegai, camere cu mizerie, știu eu, condiții improprii desfășurării unei activități de muncă și de aceea vă sfătuiesc să mergeți la fața locului. Dacă vor mai apărea noutăți legislative pe aceste domenii, le vom discuta cu siguranță atunci când ele vor apărea. Până atunci, pe mine mă puteți urmări în continuare pe blogul meu mariancampeanu.ro și îmi puteți scrie la adresa de e-mail mariancampeanu.ssmpsi@gmail.com. Dacă v-a plăcut acest material, dați un like, dați un share și de asemenea vă spun că vă puteți înscrie, vă puteți abona la acest canal de informație pe teme de sănătate, securitate în muncă și situații de urgență. Vă mulțumesc pentru că ați fost cu mine, vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat, iar în încheiere vă recomand să prețuiți sănătatea și să munciți în siguranță. La revedere!